absolvit acel capitol. O să citesc ceva peste ani, deci cum s-a transformat, să zicem, tema iubirii din acea epistola, cred că am căzut microfonul. Da. A murit de invidie, domnule. Atât de bine recit, ești un personal. Vreți să-l ridici, să vezi dacă l-ai închis tu sau ceva? Nu, e deschis. Da. Da, celălalt merge. Da, voi citi niște poeme de dragoste din ultimul volum, grupate într-un ciclu care se cheamă Românească, pe care măreața critică românească, apropo bănuiesc că sunt mulți oameni în sală care scriu ei înșiși, și nu că aș vrea să lansez, știu, un soi de avertisment, pentru că cu siguranță știu și ei deja acest lucru, și un soi de îmbărbătare. Critica românească este la ora la care vorbim execrabilă, mai execrabilă decât actorii care recită poezie. De aceea, să nu vă așteptați să vă primească bine, să nu vă așteptați... Nu, deci criticii români, în primul rând, n-au cultură și fac critică, ba unii scriu și istorii literare, așa încât să nu luați de bun zicralul lui Maiorescu, anume că poetul trebuie să amuțească în fața criticii, nici vorba. Apărați-vă drepturile. Pentru că domnișoara critică românească a zis la un moment dat despre acest ciclu al meu că ar fi folclor românesc, ceea ce nu este nici pe departe, el doar minează folclorul românesc. În plus are niște strofe, zic eu, o inovație totală, în, dacă ar fi folclor românesc, în folclorul românesc atunci. Strofă pe care o am împrumutat-o din Minnesangul german, acolo se chema Trutz strofe, se cheamă, prin urmare, o strofă de împotrivire. Adică Minnesangul era contrazis tocmai de publicul său, deci o metodă de deconstrucție textuală deja folosit în secolul XIII. Da, haideți să citesc. Deci, 1. Ia să-mi prindeți voi fecioara care îmi sperie paloarea din obraj și mi-o alungă printre smârcuri iuți de luncă și mi-o întoarce înrourată cu bobiță de afinată. Ia să-o prindeți, măi flăcăi, cu privire de dulăi și cu plete zurgălăi. Iar de-o prindeți, s-o vorâm în tulpina de salcâm. Când ar fi să dea în floare, să o sug la vinișoare. Când ar fi să dea în pârt, țâțișoarele să-i strâng. Când ar fi să dea în rod, să-mi dospească mult norod. Toamna, când va fi pe plai, țepii să-i stea alai. Iarna, când ar fi să vină, să-i stea creanga crinolină. Iar de-a prindă primăvara, să-și desfacă iarăși floarea. Dar ce-ți făcu, bade, Horațiu, de-o dorești cu atât nesațiu? N-ați pricepe de v-aș spune, ci-ți căta în lemn tăciune. De-aș tăcea n-ați înțelege, ci-ți căta tocmeală în lege. Spune, bade, numai zi, că-i dogoare mare în vii. Eu vă spun, dar vorba e jar și nu-mi cape în pahar. Cu o privire, cu o lumină, strecura cerul din tine și-n zidea în măruntaie beteșuguri de văpaie. Iar de când m-a pironit, nu mai am liniște în schid. Bade, nu-ți ieși din fire, ce simți tu, e doar iubire. 2. Acest strop de clipă amară nu-i născut din călimară, ci tors ca dintr-un fuior din firea lucrurilor. Luați aminte, flăcăiandri cu perciunii încă tandri, dă de veste gămălie la tot satul să se știe că de ieri al vostru sihastru s-a îndrăgostit din nastru, de o sclipire în fir de ie stinsă ca o erminie. Luând ieri apă din fântână, am văzut-o cum se îngână cu plânsul pletei de sălcii, cu bălângănitul bărcii. I-am luat urma printre trestii și ajungându-i am spus chestii sfinte, ca în zi de înhram, din Antin, din Varlaam. Și când m-a privit eu am, spune, bade, nu ne fierbe, stăm aici ca flori în gerbe și ne uscă vorba-ți lungă. Tăvălit, ai fata în luncă. Parcă-ți fi o pierderea. Nu dintre acelea era fătuca asta, căci ea, cu plaiul piciorului pășea-n calea dorului și grăia din raiul gurii plinul cu minecăturii. Bade, parcă nu mai ești acela ce-l știam de mult, și tu de la
Ție-ți părună zdrăvană, parcă ar fi cântat din strană, chentime și oligon, apostrofe și isoni, vugadiche, zonipa. Fata doar se făstăcea.